Ok, suntem în fața teatrului chinezesc din Hollywood. Ceea ce vedeți în jurul nostru sunt multe amprente de oameni, poligonul care scoate limba în spatele camerei, din fericire nu se vede. Multe amprente de oameni celebri. Am văzut acolo un Richard Gere, am văzut un Johnny Depp, am văzut un Harrison Ford, o grămadă de celebrități. Tom Cruise, Philip Lord, Roy Clark, Irving Rice, Clayton Moore. Nici n-am auzit de ăștia vreodată. Dar nu mai contează. Suntem pe Hollywood Boulevard. Veronica Late, Richard, Robert, Sherman, Gary Collins, Sonny Burke. Aici este Chinese Theater. Iar aici este Hooters. Suntem pe Hollywood Boulevard și aici în spatele meu este celebrul Kodak Theater. Acolo unde se întâmplă MTV Awards, parcă și Oscar-urile se întâmplau pe acolo. Avem afișe cu Die Hard, în partea aia undeva pe acolo, pentru că urmează să se lanseze Die Hard. Iar în partea asta aici avem un display, ca să zic așa, cu Pirates of the Caribbean. A fost lansat în urmă cu câteva săptămâni Pirates of the Caribbean 3 și probabil că aici rulează în perioada asta. Wow. Sunt încinetice oamenii și aici e un fel de mall. Am văzut o reclamă mișto cu Wake Up People, e reclamă la Pepsi Diet Max or something. Și în partea asta este celebrul Hollywood Child, undeva acolo pe deal, nu știu cât se vede, dar am ajuns în sfârșit aici. Din Hollywood pentru Boioglu.ro, Adrian Boioglu.